Eu. Ție nunta anului 2024. Cum vă simțiți? În primul rând este nunta noastră. Da. Nunta anului este tot ce ne-am dorit, a ieșit totul perfect, exact așa cum ne-am dorit. Vrem să ne sărbătorim pe noi, familiile noastre, fiindcă ne-au crescut, am avut de mici copii de toate, n-am putut să ne plângem niciodată de nimic. Și vrem să ne sărbătorim pe noi, în primul rând, iar apoi cei care sunt invitați să se simtă bine, pentru că este o seară, o petrecere, un eveniment unde muzica o să fie foarte diversificată, o să avem muzică pentru toată lumea și sper să se simtă fiecare foarte bine. Te văd obosit ca după un meci de fotbal, așa mult ai dansat? Nu, după prima repriză, atât. Acum e 15 minute pauză, m-a schemat și vă luăm a doua repriză. La mie că aici sunt și prelungeri și penalturi și mai multe, să nu fie și două meciuri la rând. Cum ați simțit dansul mirilor? Cum a fost pentru voi? Foarte emoționant, nu? Da. Cine a ales melodia? Elena. Elena a ales-o, eu am fost de acord pentru că am și insistat de la început să avem artiștii pe care i-am urmărit de mici copii, ne-au plăcut și așa mai departe și a fost ideea Elenei, ca aproape de fiecare dată suntem pe aceeași pagină și a fost un moment, să zic eu, foarte romantic, dar și emoționant. Foarte frumos, bucuros și i-am avut pe toți lângă noi. Aș vrea să vă întreb care a fost astăzi cel mai emoționant moment pentru voi. Cum ați simțit, poate și slujba de astăzi, care a fost impresionantă? Într-adevăr, însă, cred că fiecare moment e un moment unic, așa, să zic așa, pentru că n-am mai trecut prin un eveniment de acest gen, să fim noi persoanele principale, iar ne-a plăcut fiecare secundă, fiecare moment, de la, probabil, sunetul alarmei de dimineață până fluierul final al lui Pindu, acum, în prima repriză. Cum? Foarte de dimineață. Elena, mai de dimineață decât eu. Mie e mult mai ușor să mă pregătesc. I-auzeam pe cei de la Pindu spunând Hagică Popescu, haina Gigi, haina Victor. Cine a dansat cel mai mult de acolo? Toți. Tradiția la noi este să-i scoatem în cap pe cei din partea mea, cei din partea Elenei, fiecare să danseze cu hlambur, așa cum am povestit despre acel steag tradițional pe care îl avem mereu la orice nuntă. Nimic mai mult. Fiecare a avut partea lui. Acum să sperăm că și pe melodiile celorlalți artiști vor dansa la același nivel. Ce urmează pentru voi? Luna de miere aveți? Deocamdată nu, e greu să... Eu încă nu știu când voi fi chemat, în mare știu, însă încă sunt într-o comunicare deschisă cu cel de la club. Chiar vreau să ne distrăm și să cumva să trăim fiecare moment, fiindcă toată lumea ne-a spus când ai un eveniment de acest gen cu atât de multe persoane, totul se duce foarte rapid și câteodată nici nu-ți dai seama dacă l-ai trăit sau nu. Și chiar vrem să trăim fiecare secundă. Elena, spune-ne și tu, e un vis ceea ce trăiești acum? Da, este un vis devenit realitate. Sunt foarte fericită. Sunt tare curioasă, unde vă veți muta în viitorul foarte, foarte apropiat? În România sau în alte colțuri ale țării? Și noi suntem foarte curioși. Nu știm încă, deocamdată, cum am spus-o, ne concentrăm pe seara asta să iasă bine, iar apoi de mâine încolo avem timp. Am timp și cu impresarul meu, care a venit și el în această seară din Londra. Avem timp să discutăm și despre unde vom trăi și unde ne vom muta împreună. Ce program aveți mâine? Spre exemplu, sigur, noaptea va fi lungă, lungă astăzi pentru voi și foarte frumoasă. Ce veți face mâine, atunci când vă veți trezi? Am vrut să zic că vom dormi, dar mai închis cu ultimul. Poate să dormiți o zi întreagă. Nu știu, probabil ne vom întâlni cu cei apropiați, vom discuta, vom povesti. Sper ca toată lumea să ajungă la masa respectivă și... Mâine urmează o nouă petrecere? Nu, petrecere nu. O masă unde ne vom întâlni cei apropiați, familiile. Și vom discuta, vom povesti și iar apoi fiecare pe drumul lui. Aș vrea să vă întreb un lucru. V-ați făcut amândoi oare astăzi o promisiune de care să nu vă lăsați vreodată viața aceasta? Noi suntem la fel încă de la început și suntem mereu unul pentru celălalt. Respect reciproc, iubire. Asta este cel mai important. Am și spus-o înainte de nuntă. Astea sunt principiile noastre. Să ne respectăm, să ne iubim, să promitem
vrem să fim sănătoși, să ne iubim, să ne respectăm. Dacă ai principiile astea, cred că ai, o să ai un viitor bun, pentru că în viitor nu o să fie mereu la superlativ. Vor fi și momente mai puțin bune, vrei, nu vrei, e viața, este drumul vieții și contează. Când ai respect, poți să treci și prin momentele mai puțin bune. Ianis, o întrebare îndrăzneață din partea mea, dacă îmi permiteți, câți copii vă doriți în acest moment? Pentru că la început de drum, într-o căsnicie, sunt câteva planuri care se fac așa. Să vină cu sănătate. Așa este. 3, 4, 5, sănătos să fie, exact. Ianis, vrem, te rog, emoțiile sunt mai mari în seara asta sau au fost mai mari la Euro? Sunt emoții diferite, nu pot să compar. Mai ales că cumva acolo stăpânesc totul, fiindcă cumva am simțit că m-am născut pentru acest sport și știu cum să-mi stăpânesc emoțiile când începe meciul. Aici puțin e diferit, fiindcă sunt într-o situație diferită, n-am mai fost, e o situație unică, dar nu știu, cum m-am menținut până acum, bine, nu? Cel mai bine. Vedeți, bine, bine, atâta și timp cât... Și pe mine să mă mențin la când avem familie, când avem familie lângă noi, ne ajută și cu experiența lor, mai ales când ai toate tradițiile acestea, e greu să ții pasul cu ele și atunci ai nevoie de părinți, de mătuși, de bunici. Elena, cum e în acest moment să fii la brațul lui Ianis Hagi? Te văd foarte, foarte încântată, cu foarte multă sclipire în ochi. Eu îmi iubesc foarte mult soțul. Ce? Îl iubesc încă de la început și mă simt foarte mândră, soțul meu. Ianis, Elena, noi vă dorim Casa de Piatră și avem acum o rugăminte de la tine, Ianis, de la un fan mic, Ștefan. Da. Care este fan Hagi și Farul, un autograf pe tricoul cu 10. O nuntă de nota 10, Ianis. Da, mulțumesc frumos. Cristi, ne ajuți tu? Sigur că da. Uite așa, pune-l așa pentru pe mine. Ștefan. Nu, trebuie da? Să-l trageți. Așa? Așa? Da, să-l trageți. Bine. Așa, perfect. Pentru Ștefan, pentru nu? Ștefan, are 7 ani și este un mare fan. Acum Ianis scrie cu prietenie pentru Ștefan. Și autograful.